întrebări ce n-au ieșire. Vin de-a valma-n miez de noapte. E vreun lun ce spune-n șoapte versuri pline de iubire. Lunii oglindite în mare. Este o soare pentru soare, un lumin iubind lumina, cum iubește alb hermina. Un secund iubind secunda, cum iubește râul unda care îl duce lin la vale. Vântul întâlnește în cale vreo iubită, caldă boare, care în brațe să-l strângă și la pieptul ei să-și plângă bucuria împlinirii. Ar fi oare în firea firii toamna să iubească un domn? Să existe câte un domn pentru iarnă, pentru vară, care mâna să le ceară? Gânduri ce mă prind în gheară ca pe o mierlă șoi în flământ. Hei, prieteni, vi le vând înspre ziua, când răsare soare singur, fără soare.